Da. Bun. Atunci, Diana, bine te-am regăsit încă o dată după colaborarea noastră la ceva scurt timp. Spune-ne un pic, noi am avut colaborare până acum, dacă nu mă înșel, o lună, cam pe acolo s-a încheiat. Da, cam așa. Și în luna aceasta, să ne spui adevăratul, te-ai îngrașat înapoi? Nu, Nu te-ai îngrașat înapoi? nu. Am înțeles. Din Bun, contră, chiar am mai slăbit. ai văzut? Deci ți-a rămas ceva. Haideți să vedem un pic. Spune-ne pe scurt, de ce ai apelat la mine? Pentru că doream foarte mult să slăbesc, deci mă chinuiam de ceva vreme să dau kilogramele jos cu tot felul de diete și de... Pot să recunosc că și ceva pastile și nu am reușit. Și De nu cât timp știam te exact chinuiai cum înainte să vii la mine? funcționează cu deficitul caloric și de-aia am apelat la tine pentru că mi s-a părut interesant ceea ce ai lăsat tu pe YouTube și ceea ce am văzut la tine. Am înțeles. Și de cât timp te chinuiai înainte de colaborarea noastră? Și pot să spun că cam de 4 ani de când am venit în Germania. Aha, am înțeles, am înțeles. Și de cât am înțeles eu de la tine, provocarea ta era ca și programul tău este destul de încărcat, Haiotic, haotic și încărcat, nu? da. Și Pentru că am asta a și fost. servici pe lângă că și lucrez 8 ore, am și never job și atunci tot timpul săream peste mese, nu mâncam sau încercam să nu mănânc ca să nu mă mai îngraș, pentru că ajunsese la un moment dat la 70 de kilograme, după aia am reușit puțin să dau jos, dar după aia n-am mai reușit deloc, am rămas la aceleași kilograme și nu mă simțeam eu bine în pielea mea cu Am kilogramele înțeles. alea în plus. Și la câte kilograme ai venit la mine? Cu câte kilograme ai Aveam început? 65 de kilograme, Și la câte ai ajuns? acum am 56 de kilograme. Super, super. Felicitări, felicitări. Mulțumesc! Și uite, noi când am început colaborarea, cum am făcut fața la programul tău foarte încărcat? Am făcut un program de mese cu exerciții personalizat pentru tine? Da, Bun. Și când ai avut dorința să schimbăm ceva sau în programul alimentar sau în program de mișcare, am făcut lucrul acesta? Am schimbat conform dorințelor tale? da, sigur că da. Super, Nu s-a super. pus problemă. Am înțeles. Mulțumesc. Mulțumesc. Și ai spune că în tot timpul colaborării noastre ai avut sprijinul meu, te-ai simțit sprijinită de către mine. Sigur că da, de fiecare dată. Deci când am avut o întrebare și ți-am adresat-o, totdeauna mi-ai răspuns și mi-ai dat soluția. Super, super. Și spune-mi un pic că astea sunt lucruri acestea pe care te întreb acum pe tine. Sunt foarte multe persoane care mă întreabă lucrul acesta. În alimentația ta pe care ți-am făcut-o eu, ai avut alimente scumpe și greu de găsit sau au fost alimente normale pe care oricum le folosești? Au fost alimente normale pe care eu oricum le foloseam și eu, doar că nu le foloseam eu corect. Dar dacă nu le foloseai corect. Am înțeles. Și noi le-am pus, am găsit o soluție pentru tine ca să fie pentru programul tău destul de aglomerat, dar și să poți să respecti Da, mesele și bun. Și ai spune că ți-a fost foame, că ai pățit nu, foame? nu, Nu? deloc. Chiar deloc. Aș putea spune chiar deloc. Deci programul ăsta pot să spun că mi-a schimbat viața. Deci mă simt bine, nu am un fel de probleme din punctul ăsta de vedere și chiar îți mulțumesc că am putut să dau peste tine și pentru că m-ai învățat în așa fel încât să am un stil de viață sănătos. Mulțumesc de apreciere, dar știi cum e, eu am făcut partea mea, dar până la urmă și tu ai făcut partea Da, ta. exact. Este ceva Fiecare ne-am depus părțile. din ambele părți. Dacă doar eu fac partea mea, dar tu nu faci partea ta, nu se poate. Exact, categoric. Deci aici trebuie colaborare. Deci Super. trebuie ambiție, să ai și puțin ambiție și să vrei, în primul rând. Și să vrei. Tu ai vrut, dar în mine ai găsit Exact, să zicem, ceea ce lipsea în colaborarea noastră, nu? exact, exact. Bun. Și în timpul colaborării noastre, ai mâncat și dulciuri? Da, Și ai chiar slăbit am la mâncat fel? exact, la fel. Am Bun. mâncat și dulciuri, am mâncat de toate, pot să spun. Și nu, adică am știut
m-am limitat adică nu că m-am limitat. Deci am mâncat și dulciuri, doar că, sincer să fiu, dacă am mâncat o felie de tort, pentru mine a fost suficient. Deci nu pot să zic că am exagerat, wow, am mâncat sau wow, nu am voie în stilul ăsta de viață, nu am voie să mănânc dulce. Ba din contră, poți să mănânci de toate, dacă vrei și știi cât trebuie să mănânci. Exact, doar că trebuie să știi cât, cum, nu? Da, da, Și lucrul exact. acesta, ai spune că lucrul acesta ți-a rămas un stil de viață sănătos prin care să continui mai departe? Da, da. Super, super, super. Și până la urmă ai stabilit cât era în total? 10 kg, nu? 10 kg, da. 10 kg. Bun, Dian, mulțumesc frumos pentru testimonialul acesta frumos pe care ne-ai lăsat. Sper că o să motiveze și o să dea Da, ambiția și altor oameni care vor să slăbească, dar nu prea știu și pot să înțeleg că mulți oameni au și pierdut încrederea în toată industria asta de fitness și așa mai departe. Dar uite, un testimonial. Cel mai bine e când vorbești prin experiența personală. exact. Da? Oricum îți mulțumesc și cu mare drag. Încurajez pe toată lumea care vor să urmeze pasul ăsta cu încredere și că se poate. Deci totul se poate, dacă vrei, cu adevărat. Super, super. Mulțumesc frumos, Diana. Cu drag, Mulțumesc Denis. foarte, foarte mult. Să ai o zi extraordinară în continuare. Mulțumesc asemenea, Denis.